Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Nimeni nu a prevăzut asta. Într-o lume în care deciziile sunt adesea calculate cu grijă, Zlatirkoglu a optat pentru neașteptat, impulsiv, autentic. Și acea alegere, pe cât de riscantă, pe atât de puternică, a declanșat o reacție în lanț care nu a lăsat pe nimeni indiferent, începând cu Halil Ibrahim. Reacția sa nu a fost exagerată sau zgomotoasă, ci a avut puterea unui țipăt tăcut. Un zâmbet larg, clar, născut din suflet. Acea bucurie autentică, aproape copilărească, a rupt toate tensiunile anterioare. Și imediat, toată lumea a înțeles că tocmai se întâmplase ceva profund. Halil Ibrahim nu este un om care să-și arate ușor emoțiile. Cei care îl cunosc știu că își păzește cu gelozie lumea interioară, ca și cum protejarea ei ar face parte din esența sa. Dar în ziua aceea, în acel moment, inima lui l-a trădat. Privirea lui strălucea cu un foc diferit, unul care nu venea din mândrie sau dorință, ci din recunoștință tăcută. Pentru că a înțeles că în spatele gestului lui Zlatirkoglu se afla o renunțare la frică, o capitulare fără garanții. Și în interiorul lui, ceva s-a prăbușit. Pentru a face loc unei noi etape. Cei prezenți nu știau dacă să aplaude sau să tacă. Atmosfera era încărcată de o emoție atât de densă încât era aproape fizică. Halil Ibrahim a stat nemișcat câteva secunde, ca și cum ar fi avut nevoie să proceseze magnitudinea a ceea ce tocmai se întâmplase. Apoi, fără să spună un cuvânt, s-a îndreptat spre ea. Nimeni nu a auzit ce au spus, dar nu era nevoie. Ochii li s-au întâlnit ca niște suflete care acum se recunosc fără a fi nevoie de traducere. Și în acea privire, lumea părea să se oprească. Decizia lui Zlatirkoglu, deși riscantă, nu a fost impulsivă. A fost rezultatul unei lungi bătălii interne, al nopților nedormite, al îndoielilor care au consumat-o în tăcere. Știa că putea pierde mult, dar a înțeles și că a trăi fără riscuri nu mai era o opțiune. A ales să facă pasul decisiv, fără hărți, fără garanții. Pentru că dragostea adevărată, nu așteaptă întotdeauna condiții ideale. Uneori se naște în mijlocul haosului și crește printre ruinele fricilor învinse. Și asta a recunoscut Halil Ibrahim. Bucuria lui nu era cea a unui om care câștigă ceva, ci cea a cuiva care a fost văzut, ales, înțeles. Halil Ibrahim nu ceruse acel gest, dar în adâncul sufletului tânjea după el. Nu din ego, ci din iubire. Să se simtă important în viața cuiva care conta și pentru el mai mult decât a îndrăznit vreodată să recunoască. Când Zlatirkoglu a trecut acea linie invizibilă dintre frică și curaj, nu numai că a sfidat așteptările, dar a vindecat și o veche rană din el. Și de aceea reacția lui a fost atât de pură, atât de luminoasă. A fost un moment atât de puternic încât și-a lăsat amprenta asupra tuturor celor prezenți. Unii au plâns, alții pur și simplu au tăcut, prinși în capcana forței invizibile a autenticității. Pentru că există momente care schimbă totul. Și acesta a fost unul dintre ele. Halil Ibrahim, cu emoția sa debordantă, a spart tiparele de care mulți îl legaseră. Și-a permis să fie uman, fragil, fericit. Iar Zlatirkoglu, prin decizia ei, a arătat că dragostea nu are întotdeauna nevoie de permisiune. În acea zi, cei doi păreau mai apropiați ca niciodată, nu fizic, ci spiritual. Exista un aer de complicitate, respect, un fel de alianță tăcută care depășește orice legătură convențională. Halil Ibrahim nu a încetat să zâmbească toată ziua, dar nu a fost un zâmbet superficial. A fost unul dintre cele care apar atunci când sufletul găsește ceva ce căuta de mult timp fără să știe. Ceva similar cu acasă. Și în acea clipă, Zlatirkoglu a devenit exact asta pentru el, un cămin neașteptat.
cel mai surprinzător lucru a fost cât de natural a curs totul după aceea. Ca și cum universul ar fi aliniat în sfârșit piesele. Halil Ibrahim părea mai relaxat, mai deschis, chiar mai afectuos. Oamenii au observat. Era ca și cum ai privi pe cineva redescoperindu-se. Ca și cum, după ani de luptă interioară, ar fi găsit o pace neașteptată. Și acea pace avea un nume. Ea, la rândul ei, a rămas statornică, senină, dar nu indiferentă. Privirea ei reflecta acel amestec de frică și mândrie cunoscut doar celor care au îndrăznit să riște totul pentru dragoste. Știa că decizia ei poate avea consecințe, dar era împăcată. Pentru că a ales cu inima, nu cu așteptări. Și a vedea reacția lui Halil Ibrahim a fost, fără îndoială, cea mai mare confirmare pe care ar fi putut-o primi. Nu avea nevoie de cuvinte, doar de bucuria lui. Mulți se așteptau la o reacție diferită, poate mai reținută, mai profesională. Dar Halil Ibrahim nu voia să se prefacă. Pentru că a se preface, după ceea ce tocmai suferise, ar fi fost o trădare. Fără ea, față de sine, față de tot ceea ce îi unea. Așa că și-a permis să simtă. Și-a permis să arate că, chiar dacă nu a spus-o cu voce tare, acel gest îl schimbase. Că ceva din interiorul lui înflorise din nou. Că sufletul său, obosit să tacă, putea în sfârșit să respire. Zvonurile au început imediat. Dar de data aceasta nu au contat. Pentru că ceea ce a trăit acolo, în acel moment, era adevărat. Și adevărul nu are nevoie de apărare. Halil Ibrahim mergea ca cineva care tocmai se trezise dintr-un vis lung. Ca și cum, în sfârșit, ar fi găsit ceva ce nici faima, nici succesul, nici aplauzele nu i-au dat. Ceva atât de simplu precum a se simți profund iubit. Nu pentru ceea ce reprezintă, ci pentru ceea ce este. Din acea zi, ceva s-a schimbat între ei. Nu a devenit perfect, nici ca un basm. Dar a devenit mai real, mai intim, mai curajos. Pentru că dragostea, atunci când este aleasă liber, nu are nevoie de grandilocvență. Halil Ibrahim a știut asta din momentul în care a văzut-o înaintând spre el cu acea privire hotărâtă. Știa că, indiferent ce s-ar fi întâmplat, nimic nu va mai fi la fel și a zâmbit. Așa cum zâmbește doar cineva care a fost atins de un miracol. Și poate, în cele din urmă, asta a atras cel mai mult atenția tuturor. Că un gest atât de simplu putea aduce o transformare atât de profundă. Bucuria lui Halil Ibrahim nu a fost o reacție obișnuită. A fost bucuria unui om care, în sfârșit, a simțit că dragostea era și pentru el. Și asta, în această lume rece și măsurată, rămâne o revoluție. Pascali